La 57 cu 6 minute înainte de finalul meciului. Mladenovic pentru Lupul Savei. Belanovic primește. Halai. Mladenovic. Mladenovic pentru Belanovic. 2 puncte pentru Belanovic și faul. La 20.
4 reușite de 3 puncte pentru târgovișteni. Mladenovici combină cu Melnic, coș reușit de către Smith, aruncă la coș, ratează și recuperăm prin Șenai. Mladenovici pentru Eugeniu Melnic, coș reușit de către Eugeniu Melnic pe contraatac, 17-2. Aruncă de 3 puncte Dodoc, mingea a refuzat să intre în coș, am recuperat Mladenovici aruncă la coș, reușește să înscrie capaca lui Islam Șenai, recuperăm mingea Silviu Lupusavei, Eugeniu Melnic scoate la Dejan Mladenovici, aruncă de 3 puncte Mladenovici și intră și aruncarea de 3 puncte a lui Dejan Mladenovici. Islam Șenai pentru Dejan Mladenovici, voleibălează până la Eugeniu Melnic, aruncă de 3 puncte Melnic și înscrie 38 la... Silviu Lupusavei repune până la Dejan Mladenovici, Islam Șenai. Mladenovici pentru Șenai, slemai lui Șenai, coș reușit de către Islam Șenai, 53 la 40. 15 secunde până la pauză, Omni Smith ține de minge până la epuizarea atacului. Omni Smith scapă de marcajul Mladenovici, a încercat o pasă pentru German Horton, a trimis mingea în afara terenului de joc și va fi repunere pentru formația vâlceană. Timp de odihnă, târgoviștenii care se află în apărare cu Ionel Dodoc, Omni Smith, Marian Tasici, Dragoș Pană, Vlad Dogaru, Mladen Varaga, Vlad Giscanu, Cristian Stamată, German Horton, Marius Dobă și Alexandru Mihuții. Formația vâlceană în atac, Dejan Mladenovici pentru Islam Șenai, coș reușit de către Islam. Noroc Omni Smith să înscrie acest coș, 69 la 72, 7 minute și 4 secunde rămase până la final. Eugeniu Melnic combine cu Silviu Lupusavei, fentă de aruncare, Lupusavei scoate la Dejan Mladenovici. Aruncă de 3 puncte Mladenovici și reușește să înscrie. Constanțeanul Marius Șurin pe Cristi Achim că dacă Dejan Mladenovici mai face o dată așa, va primi faul tehnic. Mladenovici scoate la Belanovici, aruncă de 3 puncte, Alexandru Belanovici reușește să înscrie. Să aplaude, scandeze numele formației vâlcene. Recuperăm prin acela Silviu Lupusave, contraatac vâlcean, Silviu Lupusave combină cu Dejan Mladenovici, coș și fault reușit de către Dejan Mladenovici, 103 la 95, faultul i-a aparținut, 107 la 98, fault al lui Vlad Dogaru, 2 libere pentru Basket Club Vâlcea. Este adevărat, nu prea se va mai juca mare lucru de acum încolo, mai sunt 24 de secunde până la finalul reprizei de prelungiri. Fiecare echipă fragmentează jocul, una în intenția de a câștiga partida, mă refer la Basket Clubul Râmnicu Vâlcea, cealaltă de a reveni în joc, dar timp nu mai este. Dejan Mladenovici transformă prima liberă, 108 la 98. Din păcate, cea de-a doua. Talabă pentru Radmanova se recuperează, însă Mladenovici și va înscrie 2 puncte. Dejan, 12 în total și pentru conducătorul de joc al echipei noastre. Radmanovac pentru Talabă se joacă, au recuperat oaspeții. Nu reușește Gabi Halai să țină mingea în joc pentru noi. A încercat, însă nu i-a ieșit mingea. Markovici pentru Radmanovac. Scapă mingea Radmanovac. Din nou Mladenovici. Mai înscrie Dejan 2 puncte. 14 și pentru el. Time-out cerut de Dragan Petricevici, care îl ceartă pe Vladimir Radmanovac. Miloș Pesic. Pătrunde acesta nestingerit. Șenai recuperează Mladenovici pentru Belanovici înscrie. 18. A marcat Apostol din nou 2 puncte. Mladenovici
Lupusavei, Ștefan Vasile pentru Belanovici. Aproape să scape Belanovici, mingea recuperează și pasează cu Mladenovici, care pătrunde și înscrie încă 2 puncte, cu care se va încheia prima parte a meciului. Frumos capacul lui Mladenovici și așa se încheie acest Mladenovici. Mladenovici scoate la Rareș Pașca, Belanovici înscrie. Georgici cu toată opoziția lui Alexander Belanovici. Silviu Lupusavei, Rareș Pașca, scoate la Belanovici, Mladenovici de 3, înscrie și Dejan Mladenovici, 5 puncte. Ștefan Vasile pentru Dejan Mladenovici, din nou de 3, Dejan înscrie. Un nou coș de 3 puncte pentru Dejan Mladenovici, al doilea marcat de Dejan astăzi pentru Ștefan Vasile. Scoate pentru Lupusavei Vasile, Mladenovici, pătrunde Dejan, top shoot pentru 2 puncte și înscrie. Cert este că revenim în atac, 59 la 65. 2 coșuri de 3 ne mai despart de Orădeni. Dragoș pătrunde jucătorul nostru pentru Rareș Pașca, Mladenovici de 3, înscrie Dejan. Foarte bine Dejan. Bine de mâna lui William Hatcher. 3 puncte pentru Hatcher și 5-4 pentru CBN Melnic. Șenai, Silviu Lupusavei, un aruncător de altfel redutabil de 3 puncte. Mladenovici înscrie și Dejan Mladenovici 3 puncte. Ne ținem de echipa sibiană, cel puțin pe debutul de meci. Cleveland. Recuperăm Șenai pentru Eugeniu Melnic. Rămâne 14 la 13. Din nou Melnic pătrunde și n-a reușit Șenai să finalizeze din spate. Ce frumos ar fi fost un coș. Fault în atac, da, fault în atac acolo. Kate Triplet l-a împins pe Dejan Mladenovici și avem din nou posesia balonului. 30 la 20 este scorul cu 44 de secunde până la finalul primului sfert. Va fi un meci cu multe puncte, cu siguranță acest lucru, asta dacă nu cumva se vor face schimbări pe final de meci în cele 2 echipe. Ar fi fost frumos un coș, ar fi fost cu aruncare suplimentară, așa, dar pentru că mingea n-a intrat, Dejan Mladenovici va veni doar la linia aruncărilor libere pentru 2 asemenea procedee. 30 la 20. Transformată prima aruncare de către Mladenovici. Și cea de-a doua este transformată, 30 la 20. Lupusavei. Va intra Belanovici în echipa noastră. Andrei Dragoș. Pentru Mladenovici. Din nou de 3 aruncă și balonul. Pasă lungă pentru Silviu Lupusavei. Se oprește Silviu. Scoate pentru Mladenovici. Rămas liber pe aruncare de 3 și reușește încă 3 puncte. Mladenovici. Mladenovici primește și înscrie foarte frumos și Dejan pentru 16 puncte în acest meci. Basket Ion Constantin din București. Angajament de început al partidei câștigat de către vâlceni. Islam Șenai a fost cel care a câștigat acest angajament. Dejan Mladenovici combină cu Silviu Lupusavei. Reprimește Dejan Mladenovici, pătrunde Mladenovici, aruncare la coș lui Dejan Mladenovici, faul pe aruncare, 2 libere pentru formația vâlceană.
La linia de libere, Dejan Mladenovic, cel care a comis prima greșeală personală de la Mediaș, este numărul 27, Tudor Dumitrescu. Prima reușită a lui Mladenovic, cea de-a doua ratată, s-a auzit din nou preiau medieșenii conducerea, 7-5, Mladenovic combină cu Silviu Lupușavei, Alexandru Belanovic, Eugeniu Melnic. Mladenovic aruncă de 3 puncte, Mladenovic reușește să înscrie. Coș frumos reușit de către Mladenovic. Acum Milian Mirjanovic este cu minge cu tot în afara terenului de joc și vom avea posesie. Eugeniu Melnic până la Dejan Mladenovic. Islam Șenai. Mladenovic. Mladenovic pe la spate pentru Islam Șenai. Nu poate recupera Islam Șenai mingea, dar a ajuns la Alexandru Belanovic. Mladenovic aruncă de 3 puncte și reușește din nou să înscrie. 14-9 pentru formația vâlceană. Început bun de meci al băieților noștri în acest prim sfert. Edgar Scunda combină cu Tudor Dumitrescu, dar se fluieră fault în atac la Edgar Scunda. Foarte bine s-a apărat acolo Dejan Mladenovic și a scos acest fault ofensiv. Dejan Mladenovic. Avem posibilitatea să înscriem un nou coș. Ce frumos ar fi să fie de 3 puncte. Rareș Pașca nu aruncă. Scoate la Dejan Mladenovic. Mladenovic luat de către Florin Muntean și Zelico Bubania. Bubania reintră în apărare. Islam Șenai faultat de către Edgar Scunda. Intră aruncarea la coș a lui Islam Șenai și este faultat. A fost doar o aruncare de 2 puncte plus una suplimentară, dar totuși am contabilizat 3 puncte. 29-30 scorul în acest moment. Florin Muntean blocat foarte bine de către Islam Șenai. Atila Vaida, faultat Dejan Mladenovic, fault în atac Atila Vaida. Prima greșeală personală pentru Atila Vaida, posesie pentru Basket Club Râmnicu Vâlcea. Pentru Silviu Lupusavei, capcan acolo, Șenai, Dejan Mladenovic, aruncă de 3 puncte Mladenovic și intră și această aruncare de 3 puncte a lui Mladenovic. 52-39. Kenneth Grant. Kenneth Grant pătrunde, fault în atac a lui Kenneth Grant la Dejan Mladenovic și posesie pentru Basket Club Râmnicu Vâlcea.